Pompierii romașcani au avut de furcă duminică noapte când au fost apelați să stingă un incendiu izbucnit la un vagon de tren. De vină a fost un tablou de distribuție supra-solicitat, iar din fericire nu au existat decât două victime, iar acestea suferiseră atacuri de panică. Probleme mai mari au fost legate de identificarea locului unde se afla trenul. Dispeceratul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Petrodava al județului Neamț a fost anunțat că a izbucnit un incendiu la vagonul al treilea la un tren care circula pe ruta București-Chișinău, plecat de câteva minute din gara din municipiul Roman, fără a fi transmis un reper exact al locului în care se afla trenul. Având în vedere că nu s-a specificat cu exactitate locația trenului, șeful gărzii de intervenție a hotărât deplasarea pe trei rute diferite a câte unei auto speciale, astfel încât să acopere toată lungimea căii ferate dintre municipiul Roman și ieșirea din localitatea Traian, unde era cel mai probabil să se afle trenul. La sosirea primului echipaj de pompieri la un kilometru de halta Săbăoani, la 17 minute de la primirea apelului, după ce a parcurs 14 km, incendiul fusese localizat de electricianul de serviciu în vârstă de 42 de ani, care inhalase fum. Pompierii au stins incendiul și au verificat dacă există și alte focare. Echipajul de paramedici a acordat primul ajutor calificat bărbatului și altor două persoane, un bărbat de 45 de ani și o femeie de 76 de ani, care suferiseră atacuri de panică. Cauza probabilă a incendiului, tablou de distribuție supra-solicitat. La momentul producerii incendiului, în vagon se aflau 15 persoane.